Hi everyone, Dan Lazar here. In this video, I'm going to be talking with Mr. Eugen Voicu, the owner of one of the largest investment funds in Romania, and a person that I truly admire for his integrity. Momentan, în ce business-uri sunteți implicați sau în ce zonă merg investițiile dumneavoastră? Păi, vorbim de o firmă de asset management, vorbim de fonduri de investiții, deci avem o diversificare destul de mare, începând cu, nu știu, un parc fotovoltaic care produce 5 MW de energie, continuăm cu agricultura, în care am început să fim implicați în zona de IT, avem niște proiecte în zona de farmă, am intrat iarăși de curând. Evident, vorbesc doar de plasamente directe în anumite companii, pentru că suntem investiți și pe bursa de valori, pe piața de capital, în acțiuni sau în obligațiuni. Cum alegeți să faceți o investiție? La ce vă uitați? La randament? La risc? Care sunt criteriile pe care le luați în considerare? Ne uităm la sector, în primul rând, dacă este un sector cu o dinamică bună, și la echipa de management, care este foarte importantă. Experiența echipei de management, performanța anterioară, să zicem, și motivația pe care o are ca să crească businessul în care sunt implicați. Care e cel mai relevant rezultat pe care l-ați avut în antreprenoriat sau rezultatul de care sunteți cel mai mândru? Cred că pot să vorbesc despre echipa de la CertInvest și faptul că avem o companie de peste 25 de ani cu o cultură organizațională foarte solidă, puternică, bazată pe niște valori autentice care nu sunt doar lozinci, și asta mă face să mă bucur că am reușit să dezvolt o companie de asset management care are încă potențial. Cum vă găsiți, sau uitându-vă în spate, cum ați găsit cei mai de succes angajați? Asta e o problemă mare pentru oricine și îi găsești greu, dar pot să spun că i-am crescut. Am angajat foarte mult tineri absolvenți și acum, de exemplu, în companie sunt oameni care lucrează de 20 de ani la mine în companie, sau de 10 sau de 15 ani. Asta înseamnă că avem o stabilitate, avem un nucleu de bază. Și ceea ce mă bucur este faptul că au venit ulterior oameni care au lucrat în multinaționale sau în alte de grupuri și au descoperit o altă atmosferă, un alt mediu de lucru care le-a plăcut și care i-a făcut să se simtă mai liberi, mai motivați. Deci cred că acesta este un câștig și este parte din cultura pe care am dezvoltat-o la CertInvest. Thank you for watching this. If you enjoyed this video, make sure to click the like button and subscribe. We're dropping videos on YouTube about real estate and entrepreneurship. So go ahead, click subscribe, and we'll see you in the next video.